Hai să vedem vulcanul. Oh my god! Nu te apropia? Cred că trebuia să ajungem pe partea asta. Nu ne apropiem. It's good enough. Ha. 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 Am ajuns la coloanele de bazalt. Și cam asta e ultima chestie pe ziua de azi. Și încă nouă. Bun, hai să mai prind ultima geană de lumină să ies de pe drumurile astea. Sper să fie totul în regulă. Am un pic de emoții pe drumul ăsta. Că o umbră făcută de drum, de un val al drumului, poate ascunde o gaură, un pietroi sau nimic. Nu-mi dau seama cât de adânci sunt gropile. Ideea e să merg încet. Un drum de genul ăsta cu o motocicletă, gen dominatorul meu, era floarea la ureche, mă jucam pe aici. Da, așa zice. Dar cu Vistromul încărcat până la refuz, care e foarte greu acum, e destul de dificil. Acum facem dreapta. Da. Eu cedez că sunt mai vulnerabil un pic, știi? Da, dar zic, adică... Prioritate are toată lumea în afară de mine. Cam aici, asta e mentalitatea. Uite-l pe Bugs Bunny. Winnie the Pooh, Tom și Jerry, Sylvester, Tweety, Donald Duck, Baloo, Pinocchio, Pluto, mașină, Mickey Mouse, albă ca zăpada, pitici, gata! Am enumerat tot! Wow! Wow! Mamă, ce m-am speriat! Ce a fost, o liliac? Doi lilieci s-au întâlnit în fața mea. Oh my god, ce m-am speriat. Un mic popas de țigară lângă o clădire creepy, cel puțin, nu? E un pic, da. Și mai avem 22 de kilometri. Și este 10 fără 10 minute în momentul ăsta. Zice că ajungem la 10 și 10 minute. Upsi daisy. Da, mi-e foarte frig. Nu mai pot, vreau geacă. Pe aici. Da. Opa! Oh my god! Opa! Stai așa încă 1,5 kilometri. Băi, dar unde mergem? Acolo. Right.
Simt că iar am ajuns in the middle of nowhere. Bârlogul urșilor. Now that's reassuring. Ce e aia? Cazare. Păstrăvărie. E ceva încolo. Este, da. Să recunosc că nu mă simt foarte safe să ajung la orele astea pe aici. Dar te cred. Acestea bârlogul urșilor, că la căprioara prietenoasă. Nu știi ce minunăție de loc o fi tot așa după drumul ăsta. Sper că dacă e nasol nu mai avem opțiuni. O să luăm ce ni se oferă. Nu, dar drumul e oribil. Îmi zdrângăne toată motocicleta. Mai zice că aici ar fi on the right, nu? Da, da. Ok. Latră niște câini și posibil Neprietenoși. neprietenoși. Să zic să te dai tu jos? Da. Ce face Bobby? Mă dau la câinii care latră. Da, da, da. Bobiță! Ce faci, măi? Ce mă bucur să te văd! Ce faci, băiatul? Hai, vine aici! Da. Du-te tu! Du-te tu și vorbește! Păi dar ce vrei, să mă duc eu? Mai bine te duci tu! Bună seara! Am vorbit la telefon. Da, am discutat. Am reușit să ajungem. Într-un final, da. Ne mănâncă căței sau? Dacă nu ajung, închid poarta și Am ajuns. sunt doi gemeni, Denghi Benghi. Sunt și în panda, uite pe celălalt din spate. Sunt foarte prietenoși. Veniți, să zic așa, undeva lăsați-le acolo, să vă găsiți zona, să vă instalați și... Deci unde? Cât sunteți? Două motociclete? Nu, doar noi doi. A, pe o motocicletă? Da. Haideți înăuntru și... Ok. Denghi și Benghi, zici. Ia stați așa, să o las aici. Ce faci, măi? Da, opriți momentan, o să aduc lanterna lanță ca să ne orientăm un pic unde vă place, unde vreți. Stai să aduc o altă lanternă. Hai să ne orientăm acum. Eu de un an jumătate o am, îi dau de mâncare și carne și de alea și nu pot să pun una pe ea, roșcata aia. Aia e nebună născută. Ok. Aia neagră e calmă, e maică sa la aia doi. Am înțeles. Cum am spus. Și aici aveți o baltă cu... Da, e o baltă cu altă categorie de pește. Dimineața, dacă vrei să apă proaspătă, să vă arăt unde e. A sărit o Aici broască ceva. avem și șerpi și mulți pești mici. Uite, uite cum alergă. Da, da, da. Și avem și șerpi mici cu urechile galbene. Aia fug de tine când te văd ca de Îi știu, îi știu. șerpi de apă. Da, da, da. Mai mănâncă câte un peștișor. Doamne, în natură. Haideți să vă arăt apa principală. Am cameră video acolo, unde e farul ăla. Una acolo, mai am una acolo. Da, aveți ceva teren aici. Trebuie un pic pește. Altfel, dacă îl atingeți, îl dansați un pic. 10.000 de volt. 10.000 de volți, super. Hai să nu-l atingem. E un impuls electric. Da, da, da. Eu tot timpul îl ating cu mâna. Lasă de ce vizu. Ca să mă asigur că funcționează. Aici copiii zilele trecute mi-au făcut un dig așa, de piatră încolo și încolo e un dig și iar un dig. E apă până la genunchi. Dacă vrei să te scalzi, e apă proaspătă de multe. Cred că are 16-17 grade de apă. Apă bună, bună. O vedeți dimineața. Da, dimineața cred că o să vedem altfel locul. Și mai avem și organizare de urși la ursărie. Dacă vreți, Ce înseamnă organizare de urși? Asociația de Vânătoare Vârsa.
pe județul Brașov. Ok. Totul legal, oficial. Vine un șef cu pistolul și mai vine un vânător cu o pușcă și în caz de ceva îi tranquilizează, nu că îi împușcă. Nu s-au întâmplat accidente de astea. Se organizează de la 2 persoane, vă arăt oferta. De la 2 persoane până la 15 persoane, turiști vin din diferite zone ale din prejmurirea asta. Sunt 2 observatoare de ursărie. Una aici, pe Valea Frunzei, și una în Zărnești, pe Plaifoi. Și vin diversi turiști din diverse zone, unde la 5 km acolo mai merg 2 km, vânturile care vin, după aia coboară din jos, haideți să coboară din jos. Vedeți? Asociația de Vânătoare Bârsa, județul Brașov. Sunt 2 locații, Zărnești și aici. Cum țin lanterna să se facă? Vedem. Vedeți? Nu. Și asta costă pe fiecare 25 de euro, care puteți vedea lynx, ăștia, lupii și urși. În zona aia sunt 15, 20, 25 de euro. Dacă îi găsește, dacă nu, poate nu fi în fiecare zi să-i vezi. Nu. În fiecare seară garantat 15, 20, 25 de urși. Chiar și cu pui de urși care urcă copaci. Deci asta e garantat. Probabil au ei niște trasee. Păi nu-i periculos? Cum am spus, e asociația de vânătoare. Am înțeles, sunt oameni cu tranquilizante, cu oficial și cu armament la ei, cu pușcă, cu pistol, dacă se întâmplă ceva, nu s-a întâmplat. Da, mă, și mergi undeva. Am înțeles, de asta de da. observare. Ei, măcar nu-s lei Așa, și tigri și da. mai știu eu ce. În timpul zilei îl vezi, ba acolo, ursoaica cu radei. Dar aici, faptul că am închis și am și câinii și lumini, ei cam pleacă din zona asta. Nu stau, că suntem aproape de asfalt. Aveți 1,5 km până la asfalt. Dar sus, la 5 km, uite mâine, dacă vreți că ești cu motorul, uite, îți dau coadul, ATV-ul, uite la acolo. Și te duci cu ATV-ul până sus, la barieră, ca să vezi cum e zona. Hai să vedem unde punem motocicleta. Cred că aici e un loc bun. Foarte bun. Ok. Să nu fim chiar prea aproape de gardul electric. Deci, acolo e deja pantă, nu e ok. Nu, zona asta, deci aici ar fi odată o zonă de cort. Să nu stăm pe furnici, că nu e bine. Nu sunt furnici, da. Păi, nu acolo. Mă, sunt 2 mușuraie. Bine, putem să-l punem foarte... Deci omul a zis sau în dreapta sau în stânga ăstea. Ok, hai să vedem și partea asta la altă. Prună! Hai că aduc! Mersi frumos! De un degete, 2 degete. Așa, un pic Cum am spus, dacă vreți, am și gustat. carne de la Lidl cumpărat. Avem conserve, avem mâncare la noi, ok. Focul încă funcționează acolo. Păi aia zic, ne punem cortul și mai mergem un pic să stăm la foc, ne încălzim. O bere? Avem și bere la noi. Bine. Oh my god. Ce? Eu vreau pălincă să mă încălzesc. Da. Foarte interesant tot ce se întâmplă aici. O lăsăm pe iubita să strângă lucruri și să le pună frumos. Cum te simți? Mă simt că vreau să punem cortul ca să mâncăm. Bine. Așa mă simt. La muncă. Ne-a adus omul o lanternă, am mai găsit și noi lanterna de cort, care deja atrage musculițe. Ia zi ce trebuie? Deci, fața corpului e aici.
Așa merge. Băi, uite ce-ai păsit. Du-te, bă, de aici. Da? Ai intrat ceva mare. Lasă-te de care. Ce dacă? Ceva mare. Am văzut, uite. E o vespe, what the hell? Uite. Stai, cum ai intrat în sacoșă, frate? Fratela, dar ce huge era. Am întors? Încă e. Și vespile pe aici sunt un pic supradimensionate, nu-i așa? Aha. Mai e, da. Măi, dar ce treabă are ea? Du-te, mă, de aici. Mi-e frică că e huge. Da. Mie n-are ce să fac. Nu. Ție nu. Ieși. Cum poți să gonești o viespe? N-ai vreun tips? Ce vrei să faci? Să iau o armă. Unde? Nu știu acum. Uite, aici. Tot o aud. Da, da. Dar a decis ea că ăsta e locul în care vrea să stea? Aia, bă. It's ok, eu pot să-mi trăiesc viața și din asta. Aia, așa. Ha? Întoarce. Nature. You gotta love it. Știi cum scapi de ea? Pleci de aici. Mist. Te-ai mai încălzit? Da. Îmi bat picioarele. Ba, asta vine la țuică. Da, da. Suică de prune. Remediu contra frigului. Am ajuns la camping. Și campingul e diferit. Pare un loc spectaculos, nu știu, dar omul mi se pare extrem de colorat. Hai noroc. Hai noroc. Hai să treci. Hai să treci. Unde naiba suntem? Aproape de Brașov? Șinca, între Șinca veche și Șinca nouă, Și unde vine asta? la câțiva kilometri de Brașov, dar nu știu să zic câți. A început omul să zică de ce animale au în zonă pe aici. Am observat Răzvan gardul electric și l-a întrebat, văd că aveți gard electric, aveți urși pe aici? Și, păi avem. Și a început să enumere. Lupi, vulpi, ce a zis, coioți? Sau șacali? Șacali, parcă. Șacali, parcă a zis. Mistreți. Dar ce nu avem? Urși câteodată. Ca idee, noi avem cortul la, nu știu, 2 metri de gardul electric. Da, de ce? Am eu o nelămurire. Gardul electric este dincoace de gardul de plasă. Adică dacă un animal sare de gardul cumva de plasă, ce face? Rămâne între gardul electric și gardul de plasă? Nu cred. Păi, dar tu crezi că faci așa ca pisica, super lip? M-am întâlnit. Ei. Da, asta a ajutat la interior. Deci avem baltă, avem pod peste baltă, avem zonă de foc, unde e făcut ceva foc și o să mergem în curând. Avem un pârâu care trece pe aici. Deci e super variat așa tot ce e aici, ai din toate. Avem rouă pe iarbă, e udă leoarcă, da? E super multă umezeală și s-a lăsat frigul și m-am înghețat un pic de pe motoretă. Și acum mi-a dat Răzvan și geaca lui și am și geaca mea și am 100 de straturi, dar m-am mai încălzit. Și asta ar fi gen ultima noapte în munți, nu? Da, păi ar trebui mâine să-i dăm spre casă. Da, dar cu opriri multe. Dar mâine chiar mă gândesc încet, la modul să nu punem obiective turistice și efectiv să mergem așa. La căscat gura. Da, că și așa o să fie drum destul de lung. Mergem la foc? Mergem la foc. Mergem la foc? La 12 noaptea mâncăm, mă? N-ai treabă. Știu ce facem miercuri, exact. Comandăm pizza și ne uităm la Seinfeld și seriale și chestii stând în pat. Așa facem. Vreau și stăm cu It's a pisicile. deal. Stăm cu pisicile. Cu pisicile. Pisiloi. Mi-a dor de pisiloi. Pisiloi. De marțipupi. De pupinul. De pazuziele care... Pazuzu. Bun. De toți grașii. Hai să mâncăm. E udă loarcă iarba. E udă.
pe lângă Leagăn, corect. Ah, zi fire. Aici e un foc mocnit care trebuie ațățat. Acolo sunt niște grătare, topoare, copace. Acolo e apă, până am venit pe pod. Și în rest copaci. Și sunt niște luminițe foarte de atmosferă pe aici. Ok. Hai să vedem dacă putem să dăm focul mai tare. Așa? Hai să găsesc ceva cu care să fac vânt. Ce sper că nu s-a investat pe pod. Ce-ai pățit? Foarte bună țuica asta. Asta e țuică cum trebuie. Arde.